cum ați făcut voi să ajungeți aici? Bine am făcut chestia asta, soră. Acum vă scot eu și din apă, din inundație. Pa, fetelor, să aveți grijă de voi. Din inundație. Nu Să mai. aveți grijă de voi, Și fetelor. de tine să ai grijă. Să știi că ne vei găsi mereu acasă. Da, ok. Bă, dar zombie, voi urâți! Pa, soră, să ai grijă de tine. Și-ar în apă și nu păcești când nimic. Ajută-mă să scap Hai de în apă, poș. te rog. Bine. Păi să ne scăpăm. Nu, tu du-te, te rog. Tu du-te. Nu, că pe nu mai mine, apă. pe mine, da, știu, pe mine m-a cerut, așa că duceți-vă, nu pe voi. Să-mi aruncați mie apă și mâncare, vă rog, și un pat. O, fată, că tu rămâi cu noi. Tu aici, tu vii cu noi. Stai puțin. Uluto, nu mai palde. Pa, fetelor, să Ciuma aveți grijă neagră de care voi. ești. Să aveți grijă de voi. Iar apă. Da. Nu suport apa. Eu. Să aveți grijă de voi. Eu mă duc în cealaltă peșteră. Tu salvează pe sora De. ta? Pe mine nu. Aruncă și mie niște mâncare, te rog. Dar trebuie să mă duc să duc Juliana, poți să fac și eu ceva aici la tine? Da, te rog, renovează și mie aici, te rog. Au. Trebuie să-mi las toate lucrurile aici. Soră, Mai am Da. 2%. soră, să-mi aduci mie mâncare și pat, dacă tot te-ai dus. Da? Eu? Da. Dă-te de acolo. Cine te-a omorât? Dă-te de acolo. Stai puțin. Exact, ți-am tras una dacă nu te dai. Dăm Mulțumesc. telefon la tine, please. Nu, tot așa nu dăm mâncare. Au apărut monștri noi. Au apărut oamenii ăia, urâți. Și tu mori? Eu nu, eu stau în peteră, îi renovez. Renovează mie. Te rog, aduci mie un pat, soră, și mâncare. Te voi scăpa eu de aici. Nu, Te o voi să lua vă eu de aici. omoare. O să vă omoare. Tine ne omoală, tata. Monștri aceia, soră, nu mai fi așa. Eu am scut, uite, în ochii tăi, uite-l. Ce dacă? Pe mine nu mă omoară nimeni, eu o să vin de ghilă. O să-ți aduc lubeniță și pâine. Bine, și un pat. lubeniță cu pâine. Mănâncă lubeniță cu pâine. Bună. O să-ți aduc ție un covolas. Și adu-mi și mie o armă, te rog. Uite iar, uite. Să mai îmi renovez aici. Dar nu mi-e Să-mi renovez aici. Sorry, mai mică, să nu mi-e lucrurile, te rog. Pentru că nu o să Păi mai nu. am ce să Încă Nu l-am pe săgeți. papi, ăla, pick my perfect body with a perfect mind. Să-mi aduceți. Hai, Să-mi aduceți și mie niște săgeți și o din aia. Și un topor, da? Nu am cum să-ți mai aduc pentru că am plecat. Se duce sora cea mică. Așa, tot pentru olțe, pentru aia, pentru solă mea. Da, la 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 la. Bună, șoră! Aia se joacă cu platilina, mă. Da, la, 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 mă duc. Dacă găsești covol, iau covol, îi iau țipat, tu ce faci, tu nu te uita după mine și mă omori. Că știu că tu baci, că e cinena ăla rău care vrea să ne omoare, că vrea să scape sora mea de acolo. Hehe, ia să vedem în cine dai tu. Ce frică cu ce dai mine, a? Dacă ar vedea și sora mea, ar vedea că nu mai sunt bebeluși. Ia uite.
Mă măltui, ia uite. Sper să vină mai repede cu mâncare. Este foarte foame. Mă duc să-i aduc mâncare, mă duc să iau covolaș și dacă mai gătesc. Așa l-am omorât pe ăla. Așa, dacă mai găsesc, așa. Mâncare, covolaș. Așa. Mâncare, covolaș și pat. Și... da. Și nu știu ce să mai fac. I-a luat șura. Da, și iau mâncare data făcută. Poate găsesc. Așa, să iau nicele săgeți, că poate va avea nevoie de ele, că nu degeaba i-am dat arc. Ca să mai renoveze, îi aduc data. Și covor. Așa, mă duc să mă duc. Asta, bună, Suri! Bună. Mi-ai adus mâncare? Da, ți-am adus, uite ce ți-am adus. Topor mi-ai adus? Topor nu ți-am adus pentru că n-am găsit. Eu cu ce o să mă lupt dacă vin? Că eu nu prea mă pricep cu arcul. Uite ce ți-am adus. Uite, luptă-te cu ăsta. Mulțumesc. Uite, zic că dacă vrei să mai renovezi, uite, ți-am adus și piată. Săgeți mi-ai adus? Da, ți-am adus și săgeți. Te rugăm, renovezi tu? Lasă, du-te unde? că o să îngheți de frig. Pe unde e... pe unde am ieșit atunci? Pe aici, Suri. Dacă Dar pe mine mă vede camera. Dacă Siriară, da. m-am întâlnit cu omul acela Și ce a zis? de la care vrea să mă omoare pe mine și pe sola mea. Păi am omorât un om. O să facă mai rău mie. Du-te mai repede de aici. Da, nu o să-și facă rău. Stai aici, că stau cu tine. Urât-o. Nu, am spus să-ți pleci. Altfel mă duc And perfect body when a perfect smile, perfect body when a perfect smile, o să Sorean. renovez aici. Și să mai veniți din când în când la mine, vă Ia rog. uite. Și să, dacă mai veniți să ne aduceți și mie un topor, vă rog. Ia uite, Suli. Fac aici un covolaș să ai pe te să stai. Când te Pat gândești, mi-ai adus? Suliala mea ce aduce pat. Bine. Perfect body when a perfect smile. Că eu aștept aici, eu stau aici. Suri, vin, ascunde-te, te rog. Ce v-am făcut? Ce v-am făcut? Ia trimite și mie factura aia de lucru, dacă vreau să mă uit pe ea de ceva. Ce v-am făcut eu, vă de-mi dați în cap și mă spargeți cap și mă omorâți. Mai sunt acolo? Nu mai sunt. Au. Uite, Suliala, vino cu să dau cu carnele aici la cap. Uite așa. Mai bine? Da. Mai bine, da. Mulțumesc. Oh, hei, Suliala, de ce ești mută? Ce ai, soră? Nu sunt la sora mea. Până în primărie. Cred că știu ce a zis. Cred că a zis că ei iau cu șugura, vezi? Duceți-vă și luați-vă topore Vezi? ca să... Ia cu șugura, uite, Da, ia cu știu. șugura. Te-a pupat cu gula. Te-a pupat aici pe puric. Pe bulic, pe obraj. Of, Suliala. Vă duceți să vă luați? Așa a zis, dacă ne mai ducem la Suliala, o să mă ia pe mine. Te duci, Suri, ce-am
că să țin topor să mă ajut și pe mine? Dai, mă, să scot. Ata, aia, uite. Ața? Uite E așa, uite scos că am ața? scos ața, uite așa. Lasă-o să nu mai vorbească câteva secunde. Oh, te-a dat cu super glue. Ce mai este ala? Mai am nevoie de piatră, soră. Te duci tu, soră, mai mare să îmi iei? Bine, du-te. Și un topor. Uite, serială, uite ce ți-am adus. Ți-am adus Nu, eu. eu vreau Am avut eu piatră. Ai, piatră? Mulțumesc. Vreau un topor. I-ai spus să-mi iau un topor? Du-te, sună. Alo, surioară, de ce ai plecat? Să-mi iei un topor, soră. Sper să mi-o fi adus topor. Surioară, cine e acolo sus? Cine e acolo? Sunt oamenii ăia, fugi! Fugi, te rog, lasă-mă să mă omoare pe mine. Mi-au adus mâncare, vă mulțumesc! Uite, soră, și adu-mi un topor, te rog. Nu pot. Sora noastră, Cristina, deja s-a dus acasă. Deja doarme, cred. Noi stăm aici. Habar n-avem ce să mai facem. Da, du-te, te rog, acasă, te-am rugat să te duci. Știi ce? Mă duc să-i bat pe toți. Pentru că vino să... Vino... Nu mai văd. Vino cu mine, nu vezi, e merită. Vino cu mine, sorry. Da, dar tot aici o să mă întorc, o să le spun. Stai Da, să-i spun. nu le spui nimic. Lasă să-i Taci spun. și din gură. Alo, o să mă duc puțin la plimbare, vă promit că o să vin înapoi. Pa. Taci gură. Hai că mai vin apoi dacă... Mă omoară mai bine decât... Stai pe loc, urcă-te sus tu. Lăsați-mă că mă duc puțin la plimbare. Mă duc până acasă să-mi ia ce-mi trebuie. Taci. Ți-am zis Uite să taci. gardienii. Au Unde pus sunt? gardieni. Unde sunt? În apă. Deci lasă-mă, te rog. Unde? Da, bă, da, că-s copil eu mic, nu-ți face nimeni. Și ăla nu sunt gardieni deșteaptă a pământului. Hai, surioară, du-te în sus. Mă duc acasă. M-am lovit la picior. Mă duc acasă să-mi iau ce trebuie și v-am pupat. Vino după mine, surioară. Sunt în spatele nostru, taci, să nu vorbești.